Hei, eu sunt Mădălin și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft aici cu Alin. Hello! Și astăzi vom face Minecraft Speedrunner vs Hunters. Eu voi fi Speedrunnerul și Alin Hunter. Hei, de ce? După aceea... să dau o lor de măcar. Da. Și după aceea este invers. Dacă reușesc să-l mor. Da. Hip! Oh my god. Mi-a dat notificare de la YouTube, ești pe une. Gata, față în față. Și când încep eu, încep. Dă-te, oaie! Mamă, ce lag ai avut. Lag? Da, te-ai teleportat. Oh my god, oh my god. Nevoie de mâncare. Nebunule. Ha? Nevoie de mâncare. Mamă, ce vine. Mamă, mirogește-te de like-uri. Like-uri multe. Adi mie un like. Like-uri multe, like-uri multe. Subscribe, follow pe TikTok. Marș Mădălin 10. Alin, o să-i las numele în descriere, că e prea lung și nu o să înțelegeți. Shit! Lasă-mă în pace! Oh my god! N-am putut să fac nimica! Shit, ai! Oh my god! Trăiesc și eu? Sau... Nu mă uit în spate, nu mă uit în spate. He. Shit, te-am pierdut. Pe bune? Da. Yes! Mamă, trebuie mâncare, dude. Dar și mie o să-mi trebuiască mâncare. Mamă! Mă urmărește! Fugi, fugi, De unde mă vezi până apă, că nu te văd din apă. fugi, porcule, fugi! Pentru poți să mor porcul, nu știi de asta. Trebuie să mor porcul, efectiv. Vreau să mă străiască, mă. Bine, chiar dacă o să trebuiască să omor ceva. Dar l-am lăsat pe el. Au! Au. Aha, și eu am căzut la fel de rău. Bă, de ce nu mergi să lovesc așa? Au! Stai, nena, nu mai da. Ce te-am făcut eu? Run, bitch, run. Fugi, bă, daciuia, băi. Bă, chiar o să trebuia să mâncăm ceva. Au, nu mai pot să respir. Au, mă god. A, nu mai pot să fug, cred. Bă, da, dă-i, bătaie! Bun, deci după cum ați văzut, am murit și acum trebuie Alin să fie Hunterul. Bă, știu că am dat chip inventory, parcă nu? Da. Că eu găsit și o găleată. Shit, nu asta. Unde ești? A, uite. Hai, vin aici. De unde începem noi mereu, nu uite-le? Hei, ce-i cu aia? Nimic. Și... Vreau să mă bată. Vino, bă, încoace că îți dau bomboane. Bă, what the fuck, te-ai teleportat. Ok, let's go. Ia, stai, și că ți-ai găsit-o de aia, hă? Da, nenea. Mă jur. Unde ai găsit-o, hă? Am dus până. În apă, o găleată? Hei, tu ai luat-o pe aia. Nu. Ba, sunt destul de sigur că da. Și tu ți-ai făcut stick? Pentru că am luat lemn, eu nu, dar mi-am luat după creativ. Nu contează asta. Ba da, contează. Nu contează. Nu! Dude. Unde ești? Pe copaci. Te urmăresc. Wow. Oh. Dude. Let's go, dude. Haide. Prea bună. Dude, du-te.
Am pierdut. Păi încoace, cred că te-ai dus. Dude, what the fuck? Cum Willy? Willy, săracii li. What the fuck se aude de acolo, bă? Volumul dă prea tare. Oh my god. I'm sorry. Deci, mai pierdut, nu? Și ce trebuie să fac acum, gen? Trebuie să bat Minecraft-ul? Da. E greu. Și ce, nu trebuia să fac portalul spre Netherite. Ne dă, mă. Mă scuzi, Nether. My god, de unde ești? Și greu până să mă găsești pentru că m-am dus. Îmi dau și o să mă că te-ai dus, bă. Am găsit o rămășiță de portal. Da? Da, let's go. Ba, n-ai găsit. Am gândeam că e rămășiță de portal, dar e doar netherrack. Netherrack! Yay! Noroc că ai avut. Căzi în lavă. În lavă. Deci nu mai e problemă pentru mine, deci, băieți, let's go. Pentru tine, dude. Mai au și niște mâncare. Apoi dacă tot așa sunt eu mai singurel, așa, pot să-mi fac și unelte. Pickaxe! Let's go! Să duce rapid. Mă, măcar am. Nu putea să-mi dea măcar un topor, ceva. Îmi fac și o sabie și ceva de topor. Și un pickaxe. Trebuie să-mi fac multe chestii. Dar am timp pentru că tu te-ai dus de parte rău. Trebuie să omor ceva, că mi-e foame, dude. Bă, trebuia să ne dai mâncare, măcar. Nu, frate. Dude, I swear to God. E N-am mai prea. fost corect. Eu nu pot să alerg. Găină! Treci încoace. Chiar dacă nu pot eu să alerg. O, câte găini. Du-te, Dacia. Trebuie să mănânc. Let's mănânc. Mănânc pui crud. Nu mănânc flinte în stil. Plec de aici, fă nebună. Mi-a dat hunger. Tu da hunger? Da. Că am mâncat pui crud. Hai, bă, dăm pui crud să mănânc. Ai, găină otrăvită. Am mâncat găină otrăvită. Oi. Deci, nu te înțeleg. Pe unde ești? Nu știu unde sunt, frate, dar sunt. Nu mă face că acum te găsesc. Îmi dau pe la tine. Nu-i cum. Îi dăm carnea de oaie, aparent crudă. GG. De ce a fost coleg meciul? Pentru că și tu ți-ai făcut ți-ai luat de la... Poate că eu mi-am luat de asta de apă, dar tu ți-ai luat unelte. Bă, eu măcar n-am luat după creative. Nici eu nu am luat după creativ, da. Ai luat după creative, le-ai aruncat și după le-ai luat iar. Taci. Tu să tragi. Tu să taci. Bă, este puțin la frate. Mi s-a dus pickaxe-ul. Și nici n-am făcut nimic cu el, doar am omorât animale. Păi îți dai seama că se duce pickaxe-ul dacă faci omori animale cu el. Oh my god, dude. Măcar mi-e foame, măcar nu mai mi-e atât de foame. Bă, dar nu te mai găsesc, dude. Oh my god. Nu te mai găsesc. Hello? Tac. Oh, hello. Da. Bă, gen... Oh, shit, ce nașpa. Sincer, cred că nu mă aud chiar așa de bine, dar o să încerc să vorbesc mai tare de acum. Pentru că nu mă aud bine și vreau să apară videoclipul șmecher, variu să nu... Asta și o să vorbesc mai tare de acum. Se rezolvă și asta. Și Alin, unde mai ești pe aici? Mă, ne-am elogit de like-uri? Nu știu. Poate că da.
Nu contează, ne milogim de 2 ori. Foarte multe like-uri, foarte multe like-uri, subscribe, follow pe TikTok, Madalin Mare 10. La link îl las în descriere. Ok. Iar mi-e foame. Dude, mi-au luat niște swear food aici to God. pentru ăla. Da, mă descurc mai bine ca tine. Dude, dacă te-am pierdut. Dacă nu știi să joci. Mă, nu mă face Adică că nu te în sensul găsesc că nu în... știi să joci, dar nu știi să faci speedrunner. Nu știi să fii hunter, nici speedrunner. Hai, că speedrunner am fost bun. Efectiv ai murit singur. Am sărit unde nu trebuia, da? Mi s-a pus o frunză de asta de la copaci în față și am căzut în prăpastia aia urâtă și imensă și... De swear to God this. Ce bună e mâncarea coaptă. Hei, nu-i corect. Eu am mâncat mâncare crudă. Eu merg pe copaci de... What the fuck? Bă! What? Băieți, dați înapoi pe videoclip. A fost dita mai lagă acolo. Jocul ăsta e plin de buguri. Nu, efectiv. Din cauza la joc, din cauza... Că nu știu, ai ceva. Juna, I swear to God, n-am făcut nimic. Și am murit. Am sărit de la o înălțime mică. Cred că, nu știu. Hai că înălțime mică dacă e. Tu nici nu m-ai văzut, da? Am făcut 2 crafting table-uri. Fuck it, dude. Eu am doar un crafting table, mă descurc bine. Fucking hell, dude. Bă, mă descurc bine, nu știu de tine. Nu acum pentru unelte de cobblestone. Da. Ești pe bune, dude. Mai trebuie să iau un... Doamne, Mi-am făcut un fucking hău. Fuck. Eu de ce am pus crafting table-ul? Pac, așa, pac. Fucking Pac, shit. pac. De ce am făcut un fucking hău? Aplică o fază de gameplay. Lăsați în comentarii ce vreți să ne mai jucăm, pentru că nu mai avem idei. Pe bune, nu mai avem idei. Bă, și eu să fac acum, gen... I swear to God, nu mai avem nicio idee. Ok, să fac niște curate în inventar acum, pentru că... Oh my God, nu-l mai găsesc pe Alin. Vezi ce să fac ca să-l găsesc pe Alin? I swear to God. Alin, nu vreau ca să mai sfârșești episodul ăsta, pentru că nu te mai găsesc. Poți bate tu Minecraft-ul, dar nu cred că poți. Mi-a mult până găsesc portarul sau lavă. Trebuie să fac o lopată. Nu mă gândesc. Și mi-am făcut. Oh, shit. Shit. Deci... Eu sunt mult mai bine ca tine, înțeleg. Nu? Da. Eu sunt undeva... Ești undeva foarte departe, nu? Am sărit de la înălțime mare fix în apă. Ce Oh nu my știu God. Niciodată, nu? Am găsit dovleci. Nu mă interesează de dovleci. Dar trebuie să-i Nu mă mai intereseze. găsești, nu mă mai găsești. Nu. Ce? De ce nu mă găsești? Pentru că e greu. Oh shit. My life. Mi-aplică
speedrun-ul. Să zic că am ajuns la nisip și tu ești de-abia în munți. Dude, ai... Bun, dar mi se pare că am trecut și pe acolo. Dude, cred că ești fix la spawn. Am dat chip inventory? Nu știu. Nu întreb, doar că nu știu dacă am dat chip inventory, că ar fi fost o idee tot gen să... What the fuck, am pus apa. Am luat coal. Mamă, e lag, stop, dude. Bă, a mine n-a fost lag. What? Era aici. Mother. What the fuck? De ce n-am filmat? Era aici. Ah, dude, ai sper tu că haide, urcă sus, băi. Vladian. Da, dude. Dude. Bă, dar pun apa, dar nu știu. Nu ești bun la joc, da. Chiar dacă eu am murit. Tu ai murit de nu știu câte ori și n-am murit deloc. Bă, dar nu te mai găsesc, bă, bune, omule. Uite și tu unde mă îndrept. Posibil să o da, e probabil să o iei. My God, I swear to God, gen, e prea greu. Nu se poate. Mă nec aici. Ce te nici, bă, că e pierzi dacă te nici, dude. Și nici nu poți să te nici. Bă, de la pariu? Mă Uite, nec eu. uite. Bă, pot. Dar nu vreau. De ce nu vrei? Vreau să câștig. Bă, să nu știu ce să zic de tine, dar... Oh my God, de mine rău de tot. De mine e bine. Cine credeți că va câștiga? Eu cred că Alin. Eu probabil. Sincer. Nu găsesc coal. Aș căuta niște coal. Dacă e întuneric și nu găsesc coal. Întuneric? Da, sunt mine. Un mină zici. Sper să fii aici. Nu cred că ești aici. Ba, e un zombie. Mă gândeam că ești tu. Hei, dude, stai cu minte. Zombie. Stupid. Oh my God, mai vin. Stop, vreau doar să adun coal. Au, dude. Ai coal acolo la tine? Stop, dude. Ai mă? Coal acolo la tine? Am mai rămas într-o singură viață. De ce? Ai fugit de cine? Sunt mort. Cam slăbuț. Da. Pe Younger. Nenicule, stai cu minte acolo. Nenicule, stai cu minte. Da, dar e swear to God. Eu i-am sus. Eu nu mai pot să fac nimic, Alin. Tăcică. Da. Mă las bătut. Bă, dar nu găsesc coal. Mă dau bătut, dead. Sigur? Da, I swear to God, este pe la mine. Te rog, m-am bătut. Unde ai găsit iron? Ce? Unde ai găsit iron? Dar nu e el. Nu e de el. Ok. Stăm. Și gen... Nu! Deci continuăm, mă? Nu, m-am dus eu sunt speedrunner, fug! Nu e adevărat. Fug! Eu nu te fugăresc. Cât de noob! Cum adică nu, doamnelor și domnilor, ați văzut cum am picat? Mica la un milicentimetru de apă, dead. Dă-te pe iar la mine, te rog. Te rog, dă-te pe iar la mine. Și se ducea de mine. Să știi că am găsit nici, nu? Aha. Mă, da. Nu știu ce să mai facem, dude. Am câștigat, ce să mai...
A, da, eu îmi fac aici ceva. Păi am câștigat. Spune să se pregătească pe faza din nou episod cu mine. Nu vă spunem altă dată. În următorul episod cu Madalin. Pe vecie. Ești ciudat. Da. Dar... Serios? Ce? Are you fucking kidding me? Aici nu cred că se aude bine pe episod, da. Și n-am găsit coul. Ce am găsit? De ce? Poate ne vom juca și Free Fire. Nu sunt sigur, dar poate. Da. Nu uitați, scrieți în comentarii ce vreți să ne mai jucăm. Cred că aici punem capăt la acest minunat episod. Da, foarte minunat. Foarte minunat. În care tu ai murit de cele mai multe ori. Da. Da. Păi eu am fost Madalin, el a fost Alin și ne vedem data viitoare într-un nou minunat videoclip. Stai. Dă-te pe la mine. Fuck! Ce? Ai arc? Ce ar mai? De unde ai luat topor? L-am făcut eu, băi, că eu Lasă-mă în pace. siritoar, nu Lasă-mă în pace. Nu de astea. Da.